Aici l-am pe Motorola Edge 60 Fusion, iar astăzi vreau să vă prezint primele mele impresii legate de dânsul. În primul rând, haideți să vedem ce avem în pachet. Aici ar trebui să fie telefonul, dar eu l-am scos deja. Aici avem o husă în culoarea telefonului, ceva cărticele, le lăsăm deoparte. Avem și un cablu, însă din păcate nu avem încărcător. Încărcător ce, apropo, ar trebui să fie de 68 de W pentru a aduce viteza maximă posibilă pe acest telefon. Și încă o chestie interesantă, evident, din cauza sau datorită Uniunii Europene, acest certificat de energie. Cam atât ar trebui să țină bateria acestui telefon, nu știu ce să zic, ar trebui să fie foarte rezistent la căzături, destul de ușor de reparat, bateria ar trebui să țină peste 1000 de cicluri de încărcare și tot de aici aflăm că are rezistență la praf și apă IP68. Ceea ce este super bine. Cam asta este și telefonul și așa arată cu husa pe el, repet, în aceeași culoare precum telefonul. Ba chiar personal îmi place mai mult cum arată cu husă pentru că are aceste mici bulinuțe pe aici, dar o să lăsăm momentan husa deoparte și cam așa arată telefonul. Acum eu mai am un Edge 50 Fusion aici, dar și un Edge 50 Neo și cam așa arată unul lângă altul. Practic acest Edge 60 Fusion pare mai similar cu Edge 50 Neo din spate pentru că avem tot 4 camere pe spate, sau mă rog 4 ochiuri de aragaz pe spate. Ca mărime este aproape identic cu Edge 50 Fusion, evident fiind succesorul acestui telefon, adică al acestui Edge 50 Fusion. Și practic este mai mare decât un Edge 50 Neo, dar am un motiv destul de bun pentru care se află și acesta aici. Acum punându-l doar lângă Edge 50 Fusion și întorcându-l pe fiecare parte, vă spun sincer că eu nu prea văd diferențe, adică pare să fie cam același telefon după cum puteți și voi să vedeți. Pare totuși că rama lui Edge 60 Fusion este mai îngustă și practic tot telefonul este cumva mai curbat, inclusiv spatele, dar și ecranul, versus Edge 50 Fusion. Cam așa arată din față puse unul lângă altul. Practic lui Edge 60 Fusion i s-au subțiat, dacă vreți așa, o idee marginile negre ale ecranului. Deci da, pot să confirm că arată mai bine din față acest Edge 60 Fusion. Arată deja cam ca un telefon de top, pot să zic din față, fiind simetrice toate marginile acestea negre ale ecranului. Vorbim de un ecran pe OLED exact ca pe Edge 50 Fusion și nu de un LTPO pe OLED precum pe Edge 50 Neo. Și acum le-am pus pe toate la 70% luminozitate ca să vedem o diferență dintre cele trei. Pentru că pe hârtie, ce să vezi, există o diferență între cele trei. Practic, Edge 60 Fusion ar trebui să meargă până la 4500 de nits luminozitate maximă, Edge 50 Neo până la 3000 de nits luminozitate maximă și Edge 50 Fusion până la doar 1400 de nits luminozitate maximă. Și dacă tot vorbim de maxime, hai să le dau și la maxim ca să nu credeți că e de aici problema, că a fost la 70%. Eu nu văd să existe nicio diferență vizibilă între cele trei, pentru că de fapt luminozitatea maximă posibilă în condiții uzuale de utilizare e foarte similară pe toate trei. Adică avem 1500 de nits luminozitate maximă aici versus cel mai probabil cam aceeași luminozitate și pe celelalte două. Evident, vorbim de un ecran ce merge până la 120 de Hz, cu o rezoluție de peste Full HD, deci undeva între Full HD și 2K, mai bine decât pe anteriorul, de 6,67 inch în diagonală, iar pe față avem Gorilla Glass 7i, pentru că n-am menționat, deci și aici este un upgrade. Pe partea de baterie era modul teoretic, aici ar trebui să avem 5200 de mAh, însă AIDA 64 vede doar 5100 versus 5000 pe Edge 50 Fusion și versus 4310 pe Edge 50 Neo. Deci upgrade-ul de la Edge 50 Fusion la Edge 60 Fusion este de doar 200 de mAh, cel puțin pentru varianta globală vorbesc. Un upgrade foarte mic. Însă din ce am testat până acum, autonomia lui este fenomenal de bună. Iar la review-ul lui o să pun și secvențele de la review-ul lui Edge 50 Fusion ca să vedem și comparativ cu acela cum se descurcă. Eu astăzi am făcut testul de utilizare mixtă, 9 ore și 34 de minute de ecran pornit până în acest moment. Cu această utilizare, repet, o utilizare mixtă. Aici am filmat cu camera la 4K30 și cu luminozitate exact cum o vedeți acum, la 70%, doar pe Wi-Fi, fără date mobile. Deci, mă rog, cu Bluetooth activ, Quick Share activ și ce mai vedeți pe aici activ. Dar repet, ideea este că nu am folosit cartelă în acest telefon și mai am în acest moment 46% baterie, ceea ce mi se pare enorm de mult, mai ales având în vedere că avem doar 5200 de mAh. Totuși, repet, la review o să vedem exact cum se compară și cu Edge 50 Fusion, pentru că dacă nu mă înșel și acolo am avut o autonomie foarte bună. Pe partea de procesor e cumva
ciudat dacă mă întrebați pe mine, pentru că avem acest MediaTek Dimensity 7300. Atenție, eu nu zic că e un procesor rău. Același procesor este în Edge 50 Neo și am fost chiar foarte mulțumit de el. De aceea l-am adus și pe el, pentru că practic creierul acestor două telefoane e același procesor. În condițiile în care pe Edge 50 Fusion am avut un Snapdragon 7S Gen 2. Nu zic neapărat că e mai performant acest procesor de la Qualcomm. Ce vreau să zic este că sunt foarte similare, adică nu avem cu adevărat un upgrade pe partea de performanță, cel puțin la o primă vedere. Dar na, ce să zic, ele se comportă, după cum puteți să vedeți, relativ identic, mă rog, nu-i prea corect ce am zis, dar se comportă foarte similar, la asta am vrut să mă refer. Hai să vedem și prin aplicația camerei, dacă schimbăm între camere, punem din nou pe 1x și punem și pe camera selfie, să vedem cât de repede schimbăm înapoi pe camera din spate, punem pe 1x, și hai să facem câteva poze consecutive, să vedem care face mai repede aceste poze consecutive. Sincer, nu prea îmi dau seama de diferență, deci ambele le fac destul de lent aceste poze consecutive în condiții mai slăbuțe de lumină, să zic așa. Deci putem zice că se comportă similar. Acum, pe partea de camere, cu toate că Edge 60 Fusion seamănă cu Edge 50 Neo, care, mare atenție, are inclusiv o cameră telefoto cu zoom optic 3x, deci super bine, de fapt rămân aceleași camere de pe Edge 50 Fusion, adică literalmente aceleași camere. Aceeași principală de 50 de megapixel f1.9 cu mărimea senzorului de 1 pe 1,56 inch cu PDAF și stabilizare optică, o cameră ultrawide de 13 megapixeli cu autofocus și o cameră selfie de 32 de megapixeli, de această dată f2.2 versus f2.5, însă la fel de mare fizic, de 1 pe 3,14 inch. Acum, când vine vorba de suportul software, de exemplu acest Edge 50 Neo o să te țină mai mult pentru că are 5 ani promiși de la momentul lansării, deci încă 4 ani de Android versus doar 3 ani de Android pe acest Edge 60 Fusion. Deci cumva ăsta e 1500 de lei, ăsta e vreo 1300 și ăsta e vreo 1200, da, Edge 50 Fusion-ul. Iar Edge 50 Neo e poziționat la mijloc, dar are mai multe update-uri de Android, ceea ce e un pic dubios dacă mă întrebați pe mine. Și da, toate trei, din ce pot să văd, au Dolby Atmos. Pentru că pe fișa de specificații n-am văzut să se specifice cum că acestea două au Dolby Atmos, dar aparent și ele au. Și mă așteptam ca ăsta să fi fost încă un upgrade de pe Edge 60 Fusion, dar nu e cazul. Totodată vreau să menționez că rezistența IP68 este prezentă și pe celelalte două, dar și faptul că overall, deci per total, nu văd să fie o diferență enormă între cele trei, cel puțin ca o primă impresie. Însă mi-e greu să cred că o să-mi schimb părerea după testarea mai în amănunt. Evident, din nou, except în bateria, unde chiar și fizic e ceva mai mare decât aici și mult mai mare decât pe Edge 50 Neo. Doar că evident cel mai mult ne interesează să fie un upgrade de la Edge 50 Fusion. Pentru că na, este Edge 60 Fusion până la urmă, nu Edge 60 Neo. Voi ce ziceți? Merită cei aproximativ 1500 de lei plus minus pentru varianta de 256 de GB acest Edge 60 Fusion? Sau mai degrabă îl vedeți să scadă în preț? Pentru că sincer nu de mult a apărut și a fost lansat la 1800 de lei și repet, în acest moment îl găsim pe la 1500 de lei plus minus. Eu tind să cred că va atinge acel preț de 1200 de lei la care a fost și la precomandă, dacă nu mă înșel, sau mă rog, a fost o ofertă atunci în jurul lansării, cum că puteai să-l cumperi pe acesta la 1200 de lei. Toate că el a fost lansat la 1800. Ce mai vreau să zic legat de design este faptul că seria Edge 50 are un fel de piele pe spate, deci e ca o piele normală, iar Edge 60 Fusion și inclusiv Edge 60 Pro seamănă cu o catifea, e ca o combinație între piele și catifea, dacă vreți, ceva de genul. Mi se pare un pic ciudat, acum că le pun unul lângă altul, dar cam ăsta e feeling-ul. Hai, voi ce ziceți? Merită sau nu cumpărat acest Edge 60 Fusion? Dacă da, de ce? Dacă nu, de ce? Eu sunt oamenii care mă susțin efectiv în mod direct la momentul editării acestui clip și dacă vrei să o faci și tu, tot acolo mai jos găsești butonul de alătură-te. Acestea au fost Edge 60 Fusion, Edge 50 Neo și Edge 50 Fusion. Te aștept cu mare drag și la următorul clip, iar până atunci îți doresc numai bine.